erau legale, era despre partea asta, despre faptul că există în 9 iunie, da? Suntem... de presă de azi. Mie mi s-a părut că s-a reușit transmiterea mesajului așa al unei coaliții de ONG-uri, deci un ONG din Brașov, un ONG dintr-un loc deja afectat de ce se încearcă a se preveni aici și un ONG care are așa, să zicem, o acoperire mai largă și care se implică, eu știu, pe aspectele mai mult juridice și al, să zicem, chestiunilor care țin de respectarea în general a unor standarde și legislații. Și să se vadă, da, cel din Cluj, și să se vadă așa unitatea asta, că aici s-a închegat, există acest mesaj comun, s-au dat foarte multe informații la presă, materiale. Cred că s-a reușit și accentuarea faptului cât de important este ca mâine oamenii din Brașov să participe și cred că presa așa, aveam impresia că ascultă, știi? Când vorbeam, nu aveam impresia că, bine, cu excepția, erau acolo niște doamne cu întrebări, niște întrebări mai acide și așa, care presupun că asta erau setate să se comporte și să vorbească așa, dar restul așa, care erau efectiv de la presă, am avut impresia că au ascultat și se gândeau așa la chestiunile respective, știi, deci procesau informația și destul de mulți participanți, deci cam câți? Au fost 12 reprezentanți ai presei. 12 publicații, efectiv, da. Și dar ca și persoane, cred că erau vreo 20, așa. Și cred că așa materialele au fost ok. Deci eu am un feeling bun după conferința respectivă. Da, asemenea, cred că, mă rog, evident, vom vedea mai clar reacțiile presei, dacă într-adevăr au fost atenți și dacă într-adevăr sunt interesați sau nu. Dar acolo, pe loc, au apărut interesați, am avut parte de întrebări. Da, câteva întrebări punctuale, clar, care cu siguranță vizau altceva, însă până la urmă a fost ok. Deci eu zic că e ok. Vom vedea reacțiile presei. A existat un fel de campanie de influențare a presei din partea Kronoșpanului? Sau... Sunt convins că există. Adică, într-o oarecare măsură, lucrurile se văd pe media, prin mă rog, spoturile publicitare. Deci, până la urmă, este evidentă colaborarea între presă și societatea respectivă comercială. Dar care există spoturi publicitare? Deci, da, există pe majoritatea media care a fost la conferința publicitară au spoturi publicitare sau apariții televizate, deci există clar o colaborare. Acum nu sunt în măsură să apreciez exact care, ce și cum și cât. Ca și simplu privitor observ că există lucrurile astea. Impresie generală? Da, părerea mea este că ne-am prezentat foarte bine, că am reușit să-i impresionăm și asta datorită faptului că modul la care am ridicat problemele au fost bazate și din punct de vedere, adică având în vedere faptul că ceea ce s-a discutat pe domeniul juridic cu argumente, cu dovezi, așa, din punctul celălalt de vedere, având în vedere precedentul, adică ceea ce s-a întâmplat și se întâmplă la Sebeș, eu mă gândesc că a fost relevant, motiv pentru care consider că au toate motivele de a ne lua în serios și a trata problema cu o mare seriozitate. Dar, vezi că se mai întâmplă și aspectul ăsta. Noi avem o experiență tristă, de exemplu, la Sebeș, când la ultima dezbatere publică
efectiv nici un post de radio sau un ziar nu a relatat nimic de ceea ce s-a întâmplat acolo. Ceea ce scoate în evidență că această caracatiță numită Cunoșpan și-a înfipt bine tentaculele în ceea ce se numește presă locală. Înțeles. Contracte de publicitate. Categoric. Deci, ce să mai discutăm? Doar un post de radio local de la noi anul trecut a beneficiat undeva de vreo 72.000 de euro pentru a le face reclamă pentru a face reclamă acestei societăți și motiv pentru care cei din societatea civilă, sau mai bine spus acest ONG pe care îl avem la Sebeș, să nu mai poată să-și facă apariția. Și normal că ne mai putem să ne prezentăm pe aceste posturi de radio sau televiziune locală, cetățenii nu au avut decât de pierdut, lipsă de informație, lipsă de date,